Într-un regat îndepărtat, unde dealurile erau verzi și palatul maestuos strălucea sub soarele dimineții, trăia un rege mândru și sever. Acesta avea o fiică, o prințesă frumoasă și isteață, dar care refuza să se căsătorească. Motivul? Toți pețitorii veneau doar pentru bogăția și poziția ei, iar ea își dorea să fie aleasă pentru cine era, nu pentru ce reprezenta. Anunțul regelui, regele, exasperat de refuzurile fiicei sale, a hotărât să accepte și oameni de rând în rândul pețitorilor. Sfetnicul regelui a făcut un anunț în tot orașul. Regele dă voie oricărui om de rând să vină să ceară mâna prințesei, dar să fie politicos, altfel va fi aruncat în șanțul cetății. Vestea s-a răspândit repede. Într-o casă mică de la marginea orașului, un cetățean avea 3 fii. 2 dintre ei erau educați, instruiți în școli renumite și mereu preocupați de aparențe. Al 3-lea fiu era Jack, un băiat zăpăcit, lipsit de maniere, dar cu o inimă mare și sinceră. Pregătirea pentru palat. În ziua cea mare, cei 2 frați mai mari s-au îmbrăcat în haine scumpe, au lustruit cizmele și au plecat spre palat. Jack însă își călărea porcul prin curtea familiei spre amuzamentul tuturor. Fraților, unde mergeți așa aranjați?" întrebă Jack. La palat," răspunseră ei. Vom încerca să câștigăm mâna prințesei." N-ai auzit de anunț?" Ba da," zise Jack, deodată încântat. Vin și eu." Tu?" râseră frații. Nu ai maniere, nici haine de gală. O să ne faci de râs." Dar Jack nu se lăsă descurajat. Se urcă pe porc și plecă în urma fraților săi, în ciuda râsetelor și privirilor mirate ale trecătorilor. La palat, ajunși la palat, cei 2 frați au fost primiți printre zeci de pețitori. Sala tronului era plină, iar prințesa, așezată lângă rege, îi privea cu plictiseală pe cei care se prezentau. Primul frate intră în fața prințesei. Emoțiile îl copleșiră și, deși era bine educat, nu reuși să rostească niciun cuvânt. Prințesa, plictisită, îi făcu semn să fie luat. Al 2-lea frate intră cu încredere, dar discursul lui repetat și fals nu impresionă pe prințesă. Luați-l și pe acesta, ordonă ea răsuflând adânc. Intrarea lui Jack, nerăbdător, intră călare pe porcul său. Pe măsură ce garda încerca să-l prindă și să-l oprească, porcul alerga prin palat, iar prințesa începu să râdă zgomotos pentru prima oară în ani buni. Opriți-vă, strigă ea printre hohote. Lăsați-l să vină la mine. Jack coborâ de pe porc, făcu o plecăciune stângace și zise sincer, mă bucur să vă văd, prințesă. Nu știu ce să vă ofer, dar pot să vă fac să râdeți. Prințesa îl privi lung. Era ciudat, lipsit de maniere, dar atât de autentic și sincer încât nu-și putu lua ochii de la el. Dansez? Îl întrebă ea cu un zâmbet. Pot încerca, răspunse Jack, și astfel Jack o luă pe prințesă la dans într-un vals neîndemânatic, dar plin de bucurie. Oamenii din palat erau șocați, iar regele se înfurie. Gărzile, dați-l afară imediat, dar prințesa interveni. Tată, nu! Nimeni nu m-a făcut să râd așa. Vreau să-l cunosc mai bine. Regele protestă, dar prințesa era hotărâtă. Îl privi pe Jack și spuse, poate că nu ești cel mai educat om, dar tu mi-ai arătat ce înseamnă bucuria adevărată. După multe discuții și rugăminți, regele își dădu seama că fiica sa găsise ceva mai valoros decât bogăția, un om sincer și plin de viață. El binecuvântă nunta dintre prințesă și Jack. Nunta a fost una cum nu mai văzuse regatul, cu râsete, dansuri și bucurie. Jack deveni prinț și, deși nu-și pierdu obiceiurile ciudate, reuși să aducă zâmbetul în viața tuturor. Morala poveștii? Adevărata fericire nu stă în educație, bogăție sau aparențe, ci în sinceritate, bucurie și capacitatea de a fi tu însuți.